Ține la oaltă toate încheieturile cașului până în veacul veacului. De ce nu vrei să pui capăt totodată acestei griji? Cu uitătura din altă lume tu îmi șoptești mereu aceeași povață. Jerfa! Ce o părinte nu pot! Nu vreau și nu pot! Ce, Manole? Ce tot măsori? Ce tot chipzuiești? Ce nu intră în numele? Ce nu se lasă măsurat? Jerfa asta de neînchipuit, cine o cere? Din lumina Dumnezeu nu poate să o ceară, căci e jertfă de sânge. Din adâncim puterile întunecate nu pot să o ceară, căci jertfa e împotriva lor. Și dacă într-un veșnicul Dumnezeu și crâncetul Satana, el sunt frați? Și dacă schimbă obrăzarele? Când nu știi că când e unul și când e celălalt? Eu, stăresc credincios, nu spun că este așa, dar ar putea așa să fie. Ajută-mă, cuvioase! Altfel, dar nu cu sfaturi mai presus de fire! Nu mai măsura! Nici magie albă nu fac, nici magie neagră. Împotriva cugetului ochiul se mai pizuie încă. De 7 ani tot măsori. Cu ce lung de aramă? Cu ce să încep? Nu ai nicio izbândă. Ți-am mai spus. Ce să încep? Ți-am mai spus. Deci eu nu. Va trebui. Bolta ți s-a prăbușit ieri. N-a fost prea grea. Cercetează și tu, socotelile sunt bune. Numai în iad se socotește. Acolo, în împărăția virtuților, toate sunt după măsură. Și coarnele dracilor, și cozile galbene. Acolo numărul stăpânește în întocmiri, în sinoade, în bolți, în clădiri. Mă jur pe paraclit, în împărăția lui Dumnezeu a socotit un păcat. Ceva mai mic decât necistirea sâmbetei, dar neapărat mai greu decât încălcarea poruncii a 6-a. Nu, Manole, pe mine nu mă prinzi în jocul acesta necurat. Cine-mi dărâmă zidurile? Eu ți-am mai spus. Lasă-mă să mă rog, dar tu nu vrei să faci jertfa și nici pe mine nu vrei să mă las să mă rog. A fost odată săpat în piatră să nu ucizi și de atunci n-a mai căzut al fulger să șteargă porunca. Grozav se muncește. Noapte de noapte ne ține treji aici. Trezește-te, gămane! Trezește-l și toarne pe rană uleiul din candelă.
Manole, pot să viu? Vino, Mira, vino! E singur? Starețul a plecat. Manole, tu inimă fără odihnă, gând treaz, visare fără popas. Mai lasă turnele, mai lasă zidul. Rog iarăși grijile negre. Lângă tine blestemul nu găsește căutare. Fruntea asta nu se nețezește niciodată? Manole, apleacă-te și surâzi. Spune-mi, ce ascunzi în tine? Frică, Mira. Frică de drumul pe care mă găsesc. Că nu știu unde sunt și unde duce. Și nu știu dacă urcă sau dacă coboară. Ce bine că ești aici. Tu început, tu sfârșit, tu totul. Meșterul meu visează. Pentru el, femeia adusă de peste ape nu reprezintă întocmai totul. Dar să zicem jumătate. Cealaltă jumătate o reprezintă ea. Între voi două nici o deosebire nu fac. Pentru mine sunteți una. Iată de ce în fiecare dimineață zic ce bine că nu vrea să se înalțe. Gândești prea mult că m-aș duce să îmbrățișez piatra. Și că ziua mea aș petrece-o mângâind bolțile. Iar noaptea mi-ar fi o veșnică odihnire pe trepți. Iar biserica, sabie între tine și mine. Asta n-ar fi pricină de griji. Mi-e teamă doar că s-ar întâmpla într-o zi pe ea să o numești Mira, iar pe mine biserica ta. Iar săpăceala aceasta ar fi cumplită. Lăcașul, prilej neîntrerupt pentru tine de dragoste și joc. Nu, meștere, ia că glumesc. Dimineața bună, Pașii și de la Răscruce. Vin de la curte. Puteți să spune unde se ține Manole cu ai tăi? Manole sunt eu. Văd-o vrea rodul. Domnița nu mai așteaptă. Manole, trebuie să-ți reamintesc cu Dojană că băiala pe care am făcut-o e de 2 ani, nu de 7. Dojana e adevărată, dar trebuie să te duci la ea la puterile pe care o privesc. 3 zile mai cer. Pe urmă, ori biserica se ridică, ori sângele nostru se va slăi. Vodă, mai dorește tot ce poate să folosim. Ai venit sol de la vodă, întoarce-te sol de la noi. Biserica se va ridica. O viață de om ni se cere. Aș vrea să ni se pară ușor și nu jerfă de sânge. Frații, dar stau cumplit în mijlocul vostru. Mă priviți cu ochi care nu mai clipesc și mă ascultați cu urechi care n-o să mai adoarmă. Și dintr-o dată înțelegeți tot sau ghiciți tot. O viață scumpă de om se va clădi în zid. Jerfa va fi o soție care încă n-a născut soră sau fică. Frații, într-o suferință, pentru cine e mai greu? Pentru cel care vestește acestea sau pentru cei ce ascultă? Soția unuia dintre noi va trebui să fie jerfa, soră sau fică. Soție care încă n-a născut, soră curată, fică luminată. Altar viu pentru blestemul ce ne-a prigonit și jurământul cu care l-am învins. Am să mă joc cum doriți. Nimic ce n-ar fi firesc. Doar să îmi duc ce vom face cu tine. Încruntarea s-a sfârșit. Zoriți, nu stați cu pumnii în șolduri, că nu sunteți femeiuși netremnice în poarta plăcerilor. Sunteți pe schelele minunii. La o parte să trec. Am bătut urbările jurământului. Să clădim de acum cu mințile arse. Loc, îmi trebuie loc. Nimic nu e bine, temeliile lumii sunt fără de noimă. Când el a clădit, ce a jertfit? Nimic n-a jertfit, nici pentru tării, nici pentru tărâmuri. A zis și s-a făcut și totuși mie totul mi-a cerut. Loc, vreau loc, nimic nu mai vreau, nimic. Totul să se dărâme. Vaierul, vaierul, nici acum nu-l auziți. Dar Manole l-aude, toți l-auzim. Eu v-am legat, eu vă dezleg. Nu mai vreau nimic, nu mai vreau nimic, doar pe aia din piatră o vreau. Loc!
Gămane, ești aici? Unde ai fost? De unde vii? De la toate mănăstirile, mamă. Știi tot? Știu tot. Aici a crezut că e joc. Știu. Și n-a zis nimic. A crezut că e joc. Știu. Am ucis-o cu mâinile mele. Dar ea a zâmbit. Știu. Astăzi plec. Știu. Tu auzi cântecul din zid? Îl aud. Aici nimeni nu-l aude. Numai eu. Și acum și tu. Numai noi doi îl auzim. Tot ce-mi doresc e să mă lași. Să mă lași în biserică. Vreau să trag eu ultima dată clopotă pentru cea cu care e cântare de clopă mea avută. Cântecul din zi te cheamă spre alt tărâm, unde huma e albastră și unde se duc toate viețile. Dintre turi le privești și ți se pare jalnică lumea și toată frumusețea. Sufletul tău se desprinde din trup, lumina se învârte, cerul îți pare jos ca un scut. Gândul tău zboară, trupul tău cade ca o haină care te-a strâns și mult te-a durut.